Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea perioadă a lunii ianuarie, mai precis, perioada cuprinsă între 19 până pe 25 ianuarie 2026, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Zise toate acestea, haideți să începem lectura noastră cu aceste minunate zaruri astrologice și să le întrebăm ce este important de știut pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 19-25 ianuarie 2026. Avem Zodia Capricorn, avem casa a 7-a și îl avem pe Neptun. Interesant, interesant. Haideți să le punem aici. Dragii mei dragi, nu știu dacă sunteți un pic mai emoționali decât în mod normal, dat fiind că avem și Zodia Capricorn, poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Capricorn, dar casa a 7-a ne vorbește în primul rând de societate, de adaptarea voastră la nivel social, de poate chiar și de dușman, de ce nu, de cum vă relaționați voi din punct de vedere poate romantic, cât și la nivel de muncă. În general, este casa care ne vorbește despre asocieri, căsătorii, inamici, da? Și despre celălalt. Acel celălalt pe care îl avem cu toții în viața noastră. Dat fiind faptul că îl avem pe Neptun, să știți că sunteți destul de sensibili, chiar dacă avem Zodia Capricornului, care este o zodie, cum să spun eu, în general foarte practică, cărora nu prea le place riscul, mai ales atunci când apare o anumită îndoială. Sunt destul de convenționali. Eu aș spune că e o situație destul de în antiteză, aș spune. Aș spune că viața cumva ori te-a pus, ori te va pune în această săptămână în anumite relații în care cumva ai fost chemată să transformi o idealizare, ceea ce tu credeai despre acea relație, în realitate. Probabil că sunteți într-o săptămână în care aveți această tendință de a profundiza anumite relații, de a salva poate anumite asocieri, anumite relații, de a ierta foarte mult, dar cred că lecția cea mai importantă este să nu vă pierdeți pe voi în numele acestei iubiri sau în numele acestui ideal. Cumva acea iubire adevărată în relații, acea conexiune socială, acea căsătorie, relație, asociere, nu sunt, cum să spun eu, trebuie să aibă o structură, trebuie să fie bazată pe adevăr, pe anumite limite. Da? Nu tot ceea ce tu gândești că ți este predestinat înseamnă că ești și sănătos pentru tine, pentru că Neptun totuși este o planetă a iluziilor. Da? Asta e posibil să vină la pachet cu anumite stări de confuzie vis-a-vis de parteneri sau
anumite promisiuni care nu sunt duse la bun sfârșit, anumite iluzii care pur și simplu fac puf, pentru că l-avem pe Capricorn, care este una din zodiile foarte pragmatice, foarte, cum să spun eu, bine structurate, care spune, știi, iluziile, așteptările pe care tu ți le-ai făcut, nu e ceea ce trebuie sau nu e ceea ce pare a fi. E posibil ca unii dintre voi chiar să se trezească și să-și dați seama că ceea ce voi primiți sau ce ați primit până acum nu compensează cu ceea ce ați dăruit, cu ceea ce voi ați investit. Cam asta este energia sau ce trebuie să știți în această săptămână. Noi mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din balanță în săptămâna 19-25 ianuarie 2026? Se deschid, să știți, se deschid lucruri noi. Avem într-adevăr aici un as de cupe care vorbește de în momentul în care realizezi, ca și cum cineva te pune cu picioarele pe pământ, nu mai aștepta sau nu mai investi, că e emoție, că e sentiment, că e orice. E ca o trezire din visare. În ceea ce privește, așa zis, și poate prieteni, așa zisele relații, atât romantice, sociale, de muncă, da? În general vorbim de societate per general. Te vei trezi clar. Cu Capricorn aici, în casa 7-a, clar te vei trezi și eu aș mai spune că lucrul ăsta te va face foarte decisă, foarte hotărâtă și atunci, într-adevăr, poate apărea posibilitatea unui, cum să spun eu, unui nou început, unei noi renașteri, cel puțin din punct de vedere evolutiv. E ca și cum te întorci la origini, te întorci la acele principii sănătoase de viață, culegând informații, începând să te apropii mai mult de realitate, de rațiune, de logică. Avem marele preot aici care ne vorbește de un sfat bun pe care îl puteți cere cuiva de încredere. Sau pur și simplu, poate voi aveți și planete, Capricorn este o planetă de pământ, marele preot ne vorbește de zodia Taur, tot o planetă de pământ. Deci mulți dintre voi poate chiar aveți un ascendent în Taur, dar indiferent cum, acest început va depinde foarte mult de acele valori sănătoase, acele valori care, cum să spun eu, care te pot ajuta să mergi înainte, care te pot ajuta să-ți redescoperi voința, determinarea, da? Și felul în care tu percepi viața, principiile tale de viață. Și într-adevăr, atât asul de cupe cât și pajul de spade ne poate vorbi de un nou început, dar mare atenție, un nou început în care vei obține informații. Vei fi ca, cum să spun eu, ca acel copil curios care va întreba în stânga și în dreapta după informații, în așa fel încât să aibă o bază rațională de plecare, de a înțelege mult mai bine lucrurile.
apare într-adevăr o curiozitate. De asemenea, putem vorbi de curiozitate la nivel spiritual, să fiți un pic mai interesați în această săptămână de un aspect metafizic al vieții, un aspect mai ascuns, ca să zic așa, mai mistic, de care poate nu ați fost interesați până în prezent. Acum, am vorbit pe partea asta evolutivă. Haideți să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional, într-adevăr, apare șansa unei noi avansări, unui nou job. De asemenea, Marele Preot îmi spune că puteți avea o întâlnire cu un profesor, cu un mentor de care voi chiar aveați nevoie. Da? În care, în urma acestei colaborări sau acestei atitudini pe care voi o veți avea, lucrul ăsta te va ajuta să te organizezi mai bine la locul de muncă, să ai rezultate mai bune, sau să încerci oarecum să te deschizi către ceilalți, dar într-o manieră total schimbată. Mai altfel, ca să zic așa. E posibil ca până la sfârșitul săptămânii să mai vi se ceară tot felul de documente, tot felul de informații pe care voi trebuie să le dați. Nu o luați personal, nu o luați care avea ceva cu voi, nu are niciun fel de legătură, este pur și simplu probabil politica firmei respective sau legea cere lucrul ăsta, da? Nu o luați la nivel personal. Dacă vorbim de partea asta a bănuților, să știți că banii ar putea să ajungă la voi într-o manieră cu totul surprinzătoare și în special cei care știți că aveți ceva probleme financiare, bine ar fi să nu vă aruncați cu ochii, cu capul înainte ca berbecul și să vă sfătuiți cu cineva de încredere, pentru că banii într-adevăr pot veni la voi într-un mod cu totul și cu totul întâmplător. Acum nu vă gândiți că vin nu știu ce sume, dar știți cum e, nu contează, e binevenit. Pajul de spade îmi spune că de asemenea nu faceți cheltuieli inutile și cereți, aici mie îmi vorbește de un specialist. Deci voi trebuie să luați legătura, dacă aveți probleme destul de mari la nivel financiar, nu ezitați. Există posibilitatea unei rezolvări, dar trebuie să vă consultați sau să consultați pe cineva în domeniu care să vă ajute să rezolvați această situație. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, aș zice că, într-adevăr, pe partea relațională, pentru cei care sunteți deja într-o relație, lucrurile se pot îmbunătăți în relația voastră, dar, cum am mai spus, depinde foarte mult de schimbarea de principii, de valori, de ceea ce tu aștepți, de ceea ce tu vrei să mai sacrifici sau nu vis-a-vis de relația ta. Eu aș spune că este o săptămână tare bună în care fiecare, cei care aveți poate probleme în relația voastră sentimentală, este o săptămână tare bună ca fiecare să se pună în pielea celuilalt pentru a-l înțelege mai bine. Că există posibilitatea unei reconcilieri, da, există. Dar cumva se impune această condiție, aceea de a te pune în pielea celuilalt și de a înțelege, de fapt, sacrificiile celuilalt și felul în care trece celălalt. Acum nu vorbesc nu neapărat de voi, vorbesc și de persoana cealaltă și invers. Da, aici voi trebuie să adaptați. Dar pentru că asta trebuie făcută reciproc. Nu că trebuie făcută decât de voi și celălalt, nu. Pentru a înțelege foarte bine și pentru a se vrea o reconciliere, hai să o luăm de la început, există această posibilitate, dar cu aceste condiții, să zicem, sau cu aceste prerogative.
Pașul de spade, de asemenea, îmi spune că este un moment tare bun în care, în primul și în primul rând, trebuie să vă dați poate un pic de spațiu și să vedeți dacă, într-adevăr, există un dram de respect unul față de celălalt sau nu. Per general, așa, situația relațională, sentimentală se poate rezolva, da, dar numai în anumite condiții, să zicem, sau dacă se întrunesc anumite condiții. Cert este că se schimbă acele principii ale relației. Este necesară o schimbare de valori, de felul în care voi vedeți relația în sine. Dacă vorbim de cei singurei, aș spune că există într-adevăr șansa unei noi relații în această săptămână, dar să știți că este cineva care are un profund simț spiritual. Nu știu dacă e mai în vârstă, dacă lucrează în domeniul ăsta educativ, posibil, dar are o experiență în spate. Are un nivel intelectual foarte bun și să știți că merge foarte mult pe tradiții și pe o anumită credință în valori, în principii morale. Iar pajul de spade se pare că, da, există posibilitatea unui început de relație cu această energie, dar mare atenție, la început să știți că nu va fi implicare emoțională. Va fi foarte mult realism, foarte mult, cum să spun eu, rațional și e posibil totuși să mai dureze un pic, să mai aveți un pic de răbdare, pentru că e posibil să mai dureze un pic. De ce? Pentru că este probabil cineva care va căuta informații. Nu-i place să facă lucrurile așa, la întâmplare. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune, ce mesaj divin am pentru voi, dragilor din Balanță, în săptămâna 25 ianuarie. Și avem dragilor, este de fapt, nu știu, mesajul este unul foarte de acțiune, așa, foarte young, foarte masculin și spune așa: ridică-te pentru tine și pentru credințele tale, începi să ai încredere în tine, ești provocat să îți alegi acele bătălii într-un mod înțelept și de asemenea ești provocat să scoți acel potențial pe care tu îl ții și fiecare dintre noi îl ținem în interiorul nostru. Este de fapt, cum să zic eu, poate de o situație în care te vei axa foarte mult, cumva, cum am mai spus, revenirea la origini. Pentru că această carte vorbește foarte mult de arcanul major, justiția, care vă reprezintă pe voi și felul în care voi faceți lucrurile, felul în care voi gândiți lucrurile. Sunteți conștienți că pentru fiecare gest și acțiune există o cauză și un efect. Și cumva e o reîntoarcere la aceste principii, la aceste lucruri pe care voi le aveați foarte bine împământenite. De asemenea, se pare că indiferent ce va veni în viața voastră, câte, cum să spun eu, câte amenințări poate sau câte obstacole vor veni, să știți că aveți o forță interioară, sunteți pe o poziție dominantă și aveți șanse foarte mari să vă iasă ceea ce vă propuneți. Dar gândiți-vă că sunt situații în care chiar nu puteți mulțumi pe toată lumea și veșnic, indiferent cât de mult v-ați chinui, în permanență vor fi nemulțumiți. Cum de asemenea nu trebuie să vă lăsați, chiar dacă teama, îndoiala pot apărea în această săptămână, ele sunt normale, asta ne arată că trăim și că simțim, așa că fiți curajoși și urmăriți-vă scopul.
Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu mă bucur că v-am avut alături și am fost împreună la această lectură. Eu sper că v-a ajutat. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, să aveți o săptămână minunată și din partea mea tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.